Bună! Începem un nou clip de cumpărături săptămânale. Astăzi este luni și am intrat în Profi. Am cumpărat aici două cutii de capsule pentru expresor, un Lungo Intenso și un Cortado. Aici am 2 kg de cartofi, 1 kg de portocale, da, 1 kg, un mini salam săsesc. Aici am două tipuri de cașcaval. Acesta este normal și este de la Hochland. Și acesta este feliat afmat de la Vadul Laptelui. Ambele au 150 de grame. Aici am două pâini, una feliată și una normală. Două pungi de cio, una cu sare și una cu cașcaval. Și aici mai am două Kinder Bueno și 4 napolitane cu nupăs. Și să vă arăt și cât am cheltuit. 109 lei. Știu că nu am luat multe, dar capsulele cred că costă cel mai mult. Doar astea cred că sunt 50 de lei. Aproape 50 de lei. Cam atât pentru cumpărăturile din azi. Revin cu cumpărăturile din zilele următoare. Astăzi este marți și am mai cumpărat câte ceva. Am aici un mix de legume pentru supă, un ardei roșu, un ardei galben, o legătură de ceapă verde. Aici am 250 de grame de roșii sherry. Aici am fasole galbenă păstăi, 680 de grame și tot 680 de grame de mazăre. Mai am aici o pâine, o casoletă de aripi de pui, o cremă de brânză de la Hochland. Aici am un lapte bătut, un lapte Zuz 1,5% grăsime, un pateu antifrig și un piept de pui afumat de la Caroli. Asta a avut 250 de grame și a fost 10 lei. Și toate cumpărăturile au costat 60 de lei. Am intrat un pic și în magazinul BBT și am cumpărat acest orez integral. Mi-a plăcut mult cum arăta. Zice că are timpul de gătire 25 de minute. Este orez tailandez și are 500 de grame. Și acesta a costat, imediat vă zic, 13,50 lei. Mai am aici o sare roz de Himalaya. Vreau să pun în râșniță. Am o râșniță care poate fi reutilizată. Aceasta are 500 de grame și a fost 3,50 lei. Mai arată aici un ceai de mentă, 20 de pliculețe. Cât a costat asta? 2,50 lei. Am luat aici un balsam de buze cu cacao de la Himalaya. Acesta a fost 7,50 lei. Era, cred că, la ofertă. Nu știu, dar l-am găsit acolo la casă. M-am gândit că miroase bine. Și aici am două creme pentru dureri musculare și de spate. Acesta este Vigoarea Ulsului Polar de la Alevia. Cât are? 250 de grame. Este foarte bună pentru dureri musculare. Aceasta a fost, cred că, 11 lei. Da, 11,50 lei. Și am mai văzut acolo lângă și pe aceasta, tot așa zice că este pentru... Unde scrie? Ce care are efect antiinflamator, calmează durerile musculare și articulare, liniștitor. Aceasta are, cât are? Tot 250 de mililitri și se numește Gheara Dracului. Aceasta, cred că a fost mai ieftină un pic. Cât a fost? A, nu, a fost 12 lei, tot acolo. Da, și chiar sunt curioasă de ele. Și cam atât din acest magazin. Vă arăt imediat și ce am luat de la Pepco. Am revenit și cu cumpărăturile din Pepco.
În primul rând am luat acest set de 6 pahare de vin. Un pahar are 530 de mililitri și au costat 30 de lei, deci 5 lei un pahar. Și așa arată paharele. Sunt foarte drăguțe și pentru 5 lei un pahar mi s-a părut ok prețul. Mai am aici, nu am mai văzut chestia asta până acum în Pepco, un organizator pentru condimente, pentru plicuri de condimente. Arată și aici în poză. Îmi pare rău că nu am găsit altă culoare, am găsit doar acest verde, dar e ok. Cred că un cap destul de pliculețe aici și abia aștept să le pun aici pe toate. Acesta a costat cât? 8 lei. Zice că poate fi spălat și la mașina de vase. E ok. Nu prea îmi place culoarea, dar e ok. Și am luat aceste 3 caserole pentru mâncare. O caserolă are 1,25 litri. Și îmi place că zice aici că rezistă la microunde, la minus 40 de grade, la plus 110 grade și la mașina de spălat vase. Multe caserole din astea nu rezistă la mașina de spălat vase și mereu le bag și le scot de acolo topite. Așa că astea sunt perfecte și au costat cât? 8 lei. 8 lei, 3 caserole, mie mi se pare ok. Și mai am pe aceasta care a costat 5 lei și are și acolo în interior o furculiță la un capăt și linguriță la celălalt capăt. E ok tot așa pentru un pachet. Asta nu poate fi spălat la mașina de vase. Păcat. Dar e drăguță. Așa. Mi-am luat acest clește. Așa, îmi displace culoarea. Este un roz fosforescent. Mi se pare că se potrivește deloc la bucătăria mea, dar e ok. Tot așa, îl aveau doar pe culoarea asta. Și acesta a fost cât? 5 lei. Îmi place că are și chestie din asta să poți agăța. E ok. Tot așa, trebuie să mai lucreze un pic la culori. Aici am 2 seturi de cubulețe pentru băuturi. Adică sunt cubulețe cu lichid în interior, care se bagă la congelator și lichidul îngheață și îl poți pune în suc, în apă, în ce dorești să-l pui, sub formă de gheață, doar că sunt reutilizabile. Și acestea au formă de diamant. Mai am unele pătrate și ne-am împăcat bine cu ele. Sunt ok. Și acestea au fost 4 lei și nu văd eu câte bucăți sunt. Câte? 18 cuburi sunt. Se par super ok. Am 2 și acesta e tot la fel. Și am luat aceste lingurițe. Nu trebuiau în mod neapărat. Sunt 6 lingurițe cu coadă lungă. Aici scrie că sunt 9 lei. Dar erau reduse la 2 lei. Și am zis, cum să nu le iau dacă 6 lingurițe la 2 lei? În mod normal ar fi venit aproape 2 lei o linguriță. Și mai am un set tot așa de la ei și sunt foarte, foarte rezistente, nu s-au făcut urâte. Pentru 2 lei. Îmi pare rău că n-am găsit mai multe. Și am mai cumpărat șosete. Mie la Pepco mi se pare că au prețuri foarte bune la șosete. Așa că am luat 2 seturi de șosete negre. Un set costă 5 lei și conține 3 perechi. Am luat din acestea scurte. Am luat 2 negre. Și aici am un set gri. Tot așa este 5 lei.
tot 3 perechi. Și aici mai am unul un pic diferit. Cât costă ăsta? Tot 5 lei a fost, tot 3 perechi. Doar că aici la gleznau asta este cu alb, asta este cu crem și aici cu roz. Da, la Pepco mi se pare că au prețuri bune la șosete și de fiecare dată când merg cumpăr șosete. Șosetele niciodată nu sunt suficiente, după părerea mea.